dimineața și bine ați revenit pe canal. E o zi de vineri, mă duc spre birou și de data asta încerc un nou setup pe ceea ce înseamnă GoPro, respectiv am achiziționat un GoPro 13, mă scuzați, și încerc să vedem cum putem realiza conexiunea Bluetooth cu el, astfel încât să nu mai fie nevoie de tot felul de microfoane, cabluri și alte chestii, folosind direct microfonul din cască. Până acum am folosit un GoPro 9 care nu avea astfel de conectivitate. Am tot cochetat cu ideea de 12, dar la momentul în care am decis să fac achiziția, 12 era mai scump, 13 de-abia s-a lansat, am primit și o reducere de la GoPro, așa că decizia a fost simplă. Mai ales că acum pe GoPro 13 se pare că au repus GPS-ul, pentru că la 12 îl scoseseră. Vedem cum se comportă. Deocamdată e prima ieșire cu el. Sper să se înregistreze bine folosind microfonul de pe cască. Am făcut câteva probe, dar probe în casă, fără să-mi dau seama de vânt și de zgomotul exterior. Toată lumea e fericită că a început școala, așa că aglomerația își spune cuvântul. Hai, domnul Nemira, care este plăcerea lecturii. Dumneavoastră n-aveți loc pe aici, eu în schimb am și n-am. Rămânem aici în poziție, după cum s-a făcut verde. Domnișoara este pe telefon. Ne place cu telefonul. Traversează, nu e nimeni. Mă tot gândeam ce să se întâmple când o să vină ploile și vremea urâtă și trebuie să mergem cu mașina. Cred că vom abandona ideea cât se poate de mult. Mă gândeam acum inclusiv la varianta de a achiziționa un scooter cu o păturică, cu mânuși din acelea manșoane de alea în care îți bagi mâna, cu o geacă de ploaie și să-i dăm drumul fiecare zi la birou cu așa ceva. Am mai avut un scooter de 125 înainte, dar aia a fost prima mea jucărie pe două roți, n-am înțeles nimic din ea, pe de altă parte nici nu știam ce trebuie să înțeleg. Acum pot să zic că lucrurile s-au schimbat puțin. E o variantă asta cu scooterul, o iau un calcul destul de serios și nu scooter mare, pentru că n-am de gând să folosesc pentru ture sau altceva, maxim 125, pe care poate o conving și pe soție să-l testeze. Domnul, parcăm și noi, nu parcăm. Este cu AMG-ul, dar este blocat în gândire. Hai, mai semnalizăm, nu mai semnalizăm. Deci, poate cineva să explice ce se întâmplă cu Mercedesul alb? Eu n-am o explicație ce vrea să facă.
Asta e strada pe care facem off-road, avem aceste speed bump-uri, dar e distractivă că nu amorțim pe motocicletă, ci efectiv mergem în scărițe și mai avem la întoarcere încă una care este nu cu speed bump-uri, dar este destul de prost asfaltată și la care la fel ne distrăm. Hai, am dat ok pe navigație. Ne asigurăm. Eu nu am răbdare. Băieții ăștia nu știu că e vineri și nu e duminică. Ei duminică au voie să iasă. În ultima vreme, la plecarea de la birou, am avut un noroc chiar cu bariera de la Petricani. Respectiv, acum 2 zile am avut recordul. Am prins 5 trenuri, nu mai mult, ci mai puțin. Și cu acea distanță remarcabilă de 3, 4, 5 minute între tren, am cam stat o jumătate de oră uitându-mă la barieră. Dacă aș fi știut, probabil aș fi întors și aș fi mers pe autostradă, dar știi cum e, se ridică, trece un tren, hai că trece al doilea, gata, nu mai e. Vine și al treilea, deja ai așteptat 20 de minute, așa că eram o armată de băieți pe 2 roți. Scuzați perspectiva, motocicleta nu e spălată. Am venit săptămâna asta luni cu ea din Tasos și n-am apucat încă să o spăl. Dar promit că în weekend mă voi ocupa de ea. Chiar sunt foarte curios cum se aude, pentru că e conexiunea Bluetooth. Casca pe care o folosesc acum am un Shure S3 care vine cu sistemul de comunicație integrat Shure SC2 cu Bluetooth, cu noise cancellation. Teoretic pe hârtie ar trebui să audă ok. Verde. Semnalizăm stânga, nu vă suiți pe mine, vă rugăm frumos. Aici suntem indeciși asupra benzilor pe care să o luăm, dar să ne apucăm. Pentru că iară facem o mică ilegalitate și anume ne vom pune primul la semafor, aici pe dreapta. Semaforul nu ar trebui să dureze mult, așa că stăm cu ea în treaptă și verde. Tan, tan, tan. Culmea e că tot vorbeam de barieră, n-am mai prins de ceva vreme bariera asta de la bike-ului. Dar știți cum e, never say never. Ha! Parcă am cobit. Am avut așa un feeling. Bineînțeles că e pusă bariera. Și n-are legătură să zici, bă, la o anumită oră trece trenul. Nu, vii și la 35, vii și la 25, ajungi în zonă. Și la fel prinzi trenuri. Avem aici lângă doamna cu stegulețul galben.
mea. Off-road, domnul cu mini. Culmea e că în momentul în care am stat acum 2 zile de v-am povestit că am stat la barieră acolo foarte mult, venise un domn cu un BMW în seria 6 mai vechi și a fost foarte distractiv că el venea de pe partea cealaltă a barierei și a fi vrut să se ducă în față, dar ca să nu aibă probleme cu poliția, a dat cu spatele. Deci efectiv a venit cu spatele spre barieră, pe contrasens, după care a ajuns în dreptul barierei, a întors-o și a așteptat să se ridice bariera. Distractiv. Am închis și microfonul acum, am închis viziera, nu știu, să văd la fel diverse variante. Dacă până la pasaj aici la doamna Ghica totuși traficul e decent dimineața, de aici de la pasaj începe distracția pe Petricani. Dar nu-mi dau seama ce variantă ar putea să se întâmple astfel încât să se optimizeze traficul. Și variația de aglomerație pe Petricani este în momentul în care urcăm pe pod, de unde începe coada. Dacă începe după pod, e clar că e aglomerată toată zona. Dacă nu, de ce mă alergați? Și domnul a avut loc și la mine e povestea cu dimensiunile. Hai că să aprindem regulamentar și farul, poate ne vede lumea mai bine. Bă, n-ar fi complicat și am fi toți fericiți dacă am face, cum am mai zis eu, ca în sudul, ca în Franța. Ești pe 2 benzi, da, ține dreapta, unul ține stânga și atunci în ambele variante va fi un loc suficient de bun pentru motociclete și probabil în momentul de față, cumulată cu decizia de a putea conduce scutere cu 125 cu B-ul și văzând totuși mai multă libertate în trafic și faptul că șoferii ar fi mai conștienți de tot ce înseamnă zona asta pe 2 roți, probabil ar putea multă lume să meargă cu scutere și atunci am mai evitat din aglomerația, tot în folosul celor care merg cu mașina o să ajungă să fie. Dar la noi marile probleme sunt telefoanele, pentru că în momentul în care au ajuns în coloană, nu mai extensia de mână numită telefon funcționează non-stop.
claxonez. Îl claxona probabil pe cel din față că nu mergea cu 200 la oră. Da, avem loc. Deci, liber. Bine, e vineri. Work from home e un cuvânt în vocabularul tuturor corporatiștilor din Pipera și de obicei își exercită acest drept de veto în special pentru vineri pentru a putea prelungi weekendurile. Tam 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 tam. Mulțumesc. Hei, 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 hei. It's not. Și acum unii fac dreapta, unii vor să meargă în față și eu n-am unde să mă bag nici într-o parte, nici în alta. Așa că voi rămâne probabil aici. Că domnul cu duba ar vrea este să-i fac eu. Eu am loc pe aici și pe aici și gata. N-aveți cum să spuneți că nu vreți să mergeți pe două roți. E atât de relaxant. Plus că ești mult mai atent la ceea ce se întâmplă în jurul tău și ajungi cu un alt mindset. Atât seara acasă, în loc să stai pe mașină apăsat de greutățile mentale pe care ți le setezi, ești relaxat. Salut colegul sau colega, nu ne salută. Ia, vedem în față. Le Clio Symbol. Am avut și o mașină de asta 1.5 DCI, 85 de cai putere. A făcut 250.000 de kilometri în familie și avea consum de sub 3 litri. Consuma mai puțin decât motocicleta. Mai facem o mică ilegalitate, punem semnal în stânga, vom face stânga pe dublă continuă, da. Ținând cont că se face semaforul cu roșu, pam pam. Am eu un buton prin care îl controlez, asta este adevărul. Așa că am ajuns și în clădire. Și acum mai facem o ilegalitate, mergem pe interzis. Fac asta ca să eficientizez consumul. Glumesc. Și parcăm. Atât. Gata. V-ați plimbat cu mine până la birou, așa că vă mulțumesc și sper să iasă ceva din videoclipul ăsta.